prin ăla, gen, am învățat să mă ghiciuiesc prin freaking wall, dar nu cred că o să meargă, gen, I don't think so, but ok, am o try. Adică încercăm aici. După aia dăm repede. Da, deci cum e left, parcă? Op, nu mere. Dar mere pe Piggy. Au. Dacă ești Piggy. Sau un first person. Uite un exemplu de rage. Mă cac pe voi. Gen, o propoziție scurtă care îți exprimă tot rage-ul pentru Stigiu care te enervează foarte mult. Da. Mă cac. Și acum știți ce o să se întâmple, da? Încheiem episodul. Fiindcă ne băgăm pe Piggy și atunci ai alt episod și mă cac. Nu știu cum să vă explic, gen, merem pe Piggy, da? Pe Piggy, da. Merem pe Piggy, da? Dăm join așa, dar vezi că dacă intrăm pe joc fix, atunci o să se gata videoclipul, pentru că știe că o să apară un nou episod, ai de viața mea.